Copiii tăi sunt fermecați de animale? Cu Kinder Surprise, explorați împreună lumea animalelor cu noua colecție Natuns și puteți descoperi câte o jucărie de colecție în fiecare ou. Scanați jucăriile celor mici pentru a le aduce la viață în Play-Do. Descărcați Play-Do și descoperiți ce nou! Adu la viață jucăriile din Kinder Surprise și descoperă alături de copiii tăi lumea animalelor în Play-Do. Descoperiți împreună cu cei mici noi surprize în Play-Do. Adu jucăriile copiilor tăi la viață cu aplicația și porniți într-o călătorie uimitoare, distrându-vă împreună. Pregătiți pentru noi aventuri? Descărcați Play-Do și descoperiți tot ce e nou. 6 secunde sunt de ajuns pentru a-ți spune că noul Oreo original are acum și mai multă cacao. Mai multă cacao, mai multă joacă. De la începutul timpurilor, gustul unic Oreo provine din cacao de calitate. Și din aceasta s-a născut un astfel de biscuit. Noul Oreo original. Acum cu și mai multă cacao, pentru ca tu să te bucuri de el așa cum îți place. Mai multă cacao, mai multă joacă. De la începutul timpurilor, gustul unic Oreo provine din cacao de calitate. Și din aceasta s-a născut un astfel de biscuit. Noul Oreo original. Acum cu și mai multă cacao, pentru ca tu să te bucuri de el așa cum îți place. Mai multă cacao, mai multă joacă. 6 secunde sunt de ajuns pentru a-ți spune că noul Oreo original are acum și mai multă cacao. Mai multă cacao, mai multă joacă. Acest biscuit arată ca un Oreo original și este un biscuit Oreo original, dar cu o nouă rețetă. Acum cu și mai multă cacao. Mai multă cacao, mai multă joacă.